Mirinda. Bun, deci cum facem noi un portret vectorial mai sci-fi așa? Avem aici practic conceptul de la care o să pornim să facem ilustrația finală. Dar până să ajungem acolo, încerc să vă arăt timelapse-ul schiței și să vă povestesc puțin cam cum am gândit și cam cum rezolv niște probleme în timp ce îmi gândesc conceptul și în timp ce schițez. Dacă dăm drumul, o să vedem un timelapse, mereu plec de la formele de bază, lucrez formele de bază ale unui portret și tot fac schițe și iterativ, la început, pur și simplu încerc să blochez formele de bază, nu încerc să fac prea multe detalii și pe măsură ce avansează schița, după cum vedeți și pe ecran, încep să adaug detalii, să experimentez, să văd încotro vreau să mă duc și să văd ce e bine și ce nu e bine cu schița mea. Vedeți că fac foarte multe modificări ca perspectiva să fie bună, dar totul pleacă, exact cum vedeți și aici, mai devreme, practic, totul pleacă de la structura asta de bază, în care practic lucrăm doar cu forme. Forme stați, da? Vedem un cerc, da? Un cerc, după aia vedem partea de jos care reprezintă o formă dreptunghiulară, ca să zic așa, și reprezintă partea de jos barba și practic blochez formele astea în așa fel încât să-mi iau proporțiile bine, să fiu fericit cu proporțiile mele când ajung în stadiul ăsta cu schița. Unde mai adaug și câteva elemente, sci-fi, fiindcă am vrut să fie bit of a cyborg. După ce sunt fericit cu schița la nivelul ăsta, încep să lucrez cu un brush mai fin. Fie că lucrezi în Procreate, fie că lucrezi în Photoshop, you can do it both. Și practic aici încep să fiu cumva cu schița puțin mai clean, să încep să blochez anumite forme, să încep să definez mai bine formele pe care le vreau și în același timp o să vedeți că spre final o să încep să blochez și umbrele, o să apară acele hard shadows în așa fel încât să dau formă și volum ilustrației, despre asta vorbeam, în așa fel încât să-ți dai seama că e un layering și practic fața e cumva o parte de robot care intră peste. După încercam să mai adaug diferite texturi și să-mi dau seama cam pe unde vin diferite umbre și să mai adaug detaliile de care ne aveam nevoie. În același timp am experimentat puțin și cu culoare și cu partea asta de umbre în zonele astea, fiindcă practic astea sunt niște zone care sunt în spatele feței, nu bate așa mult lumina pe ele și va trebui să le avem puțin mai întunecate. Și practic ăsta e conceptul. Evident, partea din spate, background o să fie roșu, așa l-am gândit. Aici, pe final, l-am lăsat negru, dar nu e nicio problemă. Asta e schița. Am exportat-o și am dus-o în Illustrator. Am pus-o din nou pe un canvas de 1080 pe 1350, care e standardul de Instagram. Mi-am definit aici în dreapta puțin culorile. Nu vreau să folosesc foarte multe. Sunt 5 culori. Roșu, care o să fie background-ul, albul și un derivat din alb, adică un gri puțin mai jos de alb, un gri. Practic culoarea de contur și o culoare derivată din culoarea de contur care o să acopăr zonele astea. Poate o să folosim și niște gradienți, habar n-am, o să vedem. În același timp o să folosesc două linii de contur, nimic mai mult, o linie mai groasă pentru conturile mari, cum îmi place mie să le spun, adică toată zona feței și părțile din spate și o linie mai subțire pentru anumite detalii. Blochez layerul ăsta, mi-am făcut un layer nou pe care o să lucrez și layerul ăsta doar o să-i dau dim images to 50% ca să pot să văd mai bine ce fac. Din nou, fiind o structură și fiind un portret destul de geometric, eu personal sunt îndrăgostit de pen tool și lucrez destul de mult cu el și practic mi se pare un tool cu care trebuie să lucrez încă de la început. Deci, o să facem totul cu pen tool. Ce o să fac prima dată? O să selectez linia asta mai groasă și o să încerc să trag contururile mari exact cum urmează acum.
Bun, cam astea ar fi contururile mari, din punctul meu de vedere. Acum vedem că avem câteva mici linii care trec unele peste altele, ca să le zic așa. Avem două variante aici. Putem fie să folosim direct Selection Tool-ul, care se numește A, shortcut-ul A, și pur și simplu să le ducem mai sus până se intersectează, da? Cu celelalte linii. Fie putem să selecționăm toate liniile cu V, practic tragem un box așa, dacă dăm V o să ne pună Selection Tool-ul și dacă apăsăm Shift-M o să ne ducă pe acest tool care se numește Shape Builder. Ținând apăsat pe Alt, putem să eliminăm sau să creăm formele. Și asta ne ajută foarte mult în crearea acestei ilustrații. All in all, cam astea sunt shape-urile mari. Acum o să folosesc tot pen tool-ul, dar o să încerc să fac shape-urile astea pline dinăuntru, folosindu-mă de el, dar cu culoare nu pe linie, ci pe fil. Nu e foarte complicat. Practic, tot ce trebuie să facem este să avem răbdare. More or less, totul, după ce avem schița gata, totul constă în a trage liniile de rigoare pentru a construi fiecare element în parte. Și practic e o combinație de momente în care o să ai oportunitatea de a trage linii cu pen tool-ul, cu culoare pe linie, da? Să facem aceste path-uri, sau momentul în care o să te poți folosi, de exemplu, de pen tool cu culoarea pe fil. Da? De exemplu, în momentul de față pot să construiesc tot ochiul cu această culoare de fil și să nu mă îngrijorez prea mult că îl fac greșit. Fiindcă este și asta o posibilitate. Acum depinde cum fiecare se învață și cum o să-i vină fiecăruia mai ușor. Mie personal, de exemplu, încă de la început, de când am descoperit Illustrator-ul, l-am descoperit cu pen tool și practic ăsta a rămas tool-ul meu preferat. Da? Creăm și aceste umbre mai tari. Care din nou sunt doar forme care urmăresc pur și simplu direcția formelor care practic lasă umbră pe ele. Da? Și anume formele astea mari care ar trebui să fie overlapping. Avem și aici o umbră. Vedeți că din când în când mai și fac corecturi de rigoare, fiindcă îmi dau seama că pe schiță, nu că am greșit, dar îmi dau seama că ar arăta mai bine dacă le-aș face chestia asta. Deci, câteodată s-ar putea să modificați din mers, chiar dacă nu ați făcut asta deja în schiță, și asta nu e nicio problemă, e ceva chiar absolut normal. S-ar putea să găsești soluții care arată mai bine în timp ce faci în Illustrator decât ar arăta în momentul în care schițezi. Deci, în momentul de față, cam așa arată caracterul nostru sci-fi. O să merg înainte și să termin această parte de adăugat și liniile de detaliu mic, în care ne vom folosi practic de aceeași idee. Tot pen tool-ul folosim, urmărim liniile, dar doar că vom folosi o linie mai subțire decât cea pe care am folosit-o până acum.
Suntem aproape la final și cu liniile astea de detaliu. Ce ne ajută aceste linii de detaliu foarte mult, mai subțiri, chiar putem să le facem și mai subțiri. Dacă vrem să facem toate liniile mai subțiri, nimic mai simplu. Trebuie să selectăm o linie. Dacă ne ducem sus la butonul ăsta unde scrie Select Similar Object, o să ne selecteze toate liniile de aceeași grosime. Și putem aici la Stroke Weight, la greutate, grosime, să-i schimbăm foarte ușor grosimea mai mică sau mai mare. O să le fac de 1. Dacă stingem schița, vedem aici că practic undeva, liniile astea ziceam mai devreme că ne ajută foarte mult să dăm și volum. Da? Și dacă ne ajută foarte mult să dăm și volum, hai să-i dăm volum și nasului și să îndreptăm liniile astea aici puțin. În așa fel încât, practic, noi am împărțit acum fața în elementele principale, da? Adică niște elemente geometrice principale ale feței. Da? Mai avem câteva lucruri mititele de făcut până să trecem la partea următoare și anume partea asta interioară, da? Detaliile de aici și acest mesh, ca să-i spun așa, al caracterului. Primul lucru pe care vreau să-l fac este să fac totuși umbrele astea, să scap de ele, să nu mai îmi stea pe cap. Cu cât nu mai îmi stau pe cap, cu atât mi-e mai ușor să mă concentrez la restul lucrurilor. În caz că nu vedem de ele, putem să dăm un Shift-X și să-l facem linie până îl terminăm și după aia îl facem foarte ușor la loc formă vectorială. Vedem că aici avem puțin mai multe elemente și vom urmări liniile deja create. Și dacă mă întrebați pe mine, nu e chiar greu să faci ilustrații, e chiar foarte ușor. Singurul lucru de care ai nevoie este răbdarea. Încă dacă nu ai răbdare, e mai greu. Bun. Și aici. Încercăm să corelăm liniile cu umbrele. Foarte bine. Și aici jos la fel. Mai avem umbrele astea două în partea asta. Practic, partea asta să fie mai umbrită, că mi-am imaginat cumva că pentru caracterul nostru, pentru portretul ăsta, cumva lumina vine de undeva de deasupra lui. Da, mai avem aici o porție. Perfect. Acum, de exemplu, dacă vreau să fac această roată de la forma asta de roată mecanizată, să-i spunem, din partea asta a jawline-ului, mă pot descurca cu ea, de exemplu, fac 3 cercuri la fel. Hai să spunem 4 și pe ăsta îl facem, opa, Ctrl-C, Ctrl-F, pe ăsta îl facem negru. Și, de exemplu, ca să scap de restul cercurilor, trebuie să selectez forma asta, că vreau să construiesc după ea, și cele 4 cercuri. Da? Și după aia, dacă dăm un Shift-M, să selectăm acest Shape Builder, ținând alt apăsat, vedem că deja ne apare un minus la săgeată și dacă le scădem din compoziție, o să dispară foarte ușor din compoziție acele linii care pe noi ne deranjau. Ulterior construim aceste forme, care o să fie gândite practic ca niște pistoane, dar mai subțiri, fiindcă sunt înăuntru, nu sunt chiar așa detaliate. N-am vrut să complic foarte mult schița în sine, fiindcă puteam să mă duc chiar la următorul nivel și să facem un caracter foarte, foarte complex.
fiindcă totuși am vrut să vă arăt simplist, să vă dați seama cam cum poți să construiești. Aici, evident, umbra vine de sus, fiindcă partea asta, obiectul ăsta o să lasă umbre pe pistonul ăsta și aici vine jos, fiindcă o să bată lumina pe pistonul ăsta. Aici repetăm aceeași figură ca sus. Da? Facem două cercuri mititele. Selectăm tot și cu un minus. Ăsta este obiectul nostru. Și în mare parte am terminat line art. Aici o să vreau să fac ceva cu niște gradienți, poate. Da? Nu foarte greu, o să urmăresc aceleași linii, dar ulterior. Și practic ăsta e caracterul în momentul de față. Nici în zona asta nu vreau să mă ocup de ea în momentul de față, fiindcă o să pun un pattern ulterior. Deci, ce am mai avea de făcut? Hai să facem ochiul, ca să scăpăm de el. Și, practic, dacă s-ar uita la noi direct, ar fi așa. Dacă se uită în lateral, practic ochiul o să arate cam așa. Bun. Voi folosi un... De fapt, nu voi folosi, fiindcă este un ochi de pretty much robot. Deci... O să încerc să respect formele astea pe care le-am creat înăuntru ochiului. Luăm Shape Builder-ul. Construim. Bun. Da. Nu e un ochi uman, deci pur și simplu am exagerat anumite elemente. Dacă mă folosesc de forma asta și folosesc Shape Builder, o să pot să scot aceste figuri și să-l fac puțin mai mic ca să intre înăuntru. Și practic ăsta o să fie ochiul. Da? Mergând mai departe, va trebui să-mi definitivez formele cu care o să colorez. Da? Deci nimic mai simplu, ca să fie simplu pentru toată lumea, blocăm schița și acolo unde voi vrea să colorez în momentul de față, o să-mi fac formele pe dedesubt. Asta e o metodă basic, banală, mai chinuitoare în momentul de față, dar trebuie învățat. De exemplu, deja am forma asta aici, aș putea doar să copiez forma, Ctrl-C, Ctrl-F și dacă vreau să o mut de un layer pe altul, doar trag de acest pătrățel pe layerul de jos. Și, de exemplu, dacă o să iau această culoare, deja o să am partea asta închisă aici. Așa și cum vroiam de la început. Aș mai vrea să fac câteva forme separate pentru acest cilindru. Și pentru acești doi pistoni. Ca ulterior să pot să pun un pattern acolo. Și de exemplu, acum dacă vreau să pun un pattern peste această culoare, tot ce trebuie să fac este să dau un Ctrl-C, Ctrl-F ca să am încă o dată forma pe care vreau să pun un pattern, să mă duc la swatches și aici jos la librărie, dacă mergem la patterns, la texturi, de exemplu, putem foarte bine să selectăm o textură. Hai să le facem mai mari, să le vadă toate. Și de exemplu să spunem că aș vrea să selectez textura asta să arate mai ameș robotic. Și să spunem că textura asta nu mă încântă cu dimensiunea ei. Dacă vreau să o fac mai mare textura, putem să-i dăm un scale la 250%, dar trebuie să
dececuim acest transform object și să-mi transforme doar pattern-urile. Același lucru dacă vreau să-i dau rotate. Să spunem că vreau la un 45 de grade să fie doar transform patterns și nu transform object. Putem să dăm și un preview să ne arate cum o întoarce. Da? Același lucru vreau să-l repet și pentru partea asta de jos aici, unde o să am o formă care mi-acoperă tot. Chiar dacă trag cu pattern-ul acum nu fac griji, o să schimb imediat culoarea. Fiindcă pattern-ul a rămas pe fill, Illustrator o să tragă cu el. Da. Putem să luăm direct culoarea asta. POC. Vreau să fac din nou o culoare pentru cilindrul ăsta. Și o culoare pentru cilindrul ăsta. Și după copiem forma asta din nou și putem cu eyedropper-ul să luăm direct pattern-ul de aici. Bun. Ce am mai putea să facem? De exemplu, să nu am culorile astea așa statice aici. Aș putea să fac o șmecherie. Aș putea să pun un gradient. Dacă vreau să pun un gradient, avem aici un buton. Punem gradientul. Dacă apăsăm pe G, dictăm cam cum arată și cum merge gradientul. Dacă merg aici sus, deja pot să editez culorile gradientului. Și culoarea cea mai închisă aș vrea să fie cea mai închisă culoare din compoziție, și anume acest negru, și mai deschis aș vrea să fie fix culoarea puțin mai deschisă. Da? Și după putem să copiem această culoare peste tot în zonele astea unde sunt mai întunecate. Chiar și pe partea cu textura, doar că mai întâi trebuie să mutăm textura puțin. Dăm un slide, pe aia mutăm la loc. Doar mutăm textura o leacă și mutăm textura la loc. Dacă închidem schița, o să vedem că deja caracterul nostru prinde formă și este din ce în ce mai live, ca să zic așa. Putem să facem o bucată de culoare închisă și aici. Din nou textura a rămas, de-aia îmi trage cu textura, nu vă faceți griji. Așa. Mai avem formele astea 3 din spatele capului, pe care vreau să le fac și lor exact același lucru. Ducem formele. Suntem siguri că stăm în spate. Și după putem să luăm gradienții și dacă apăsăm pe G putem să dictăm cam cum bate lumina. Da? Asta mi se pare că sunt foarte mișto de folosit gradienții, că poți să dai anumite efecte foarte, foarte tari. Mai ales în momentul de față unde poți să te folosești de aceste elemente ca să definești formă. Și același lucru și pentru partea asta unde practic e creierul acesta de cyborg pentru caracterul nostru. Și aici totuși aș vrea să fac cu alte culori gradient. Deci selectăm gradientul. Ne apare acest. Dacă nu vedeți această căsuță, trebuie să apăsați gradient. Selectăm gradientul, putem să-i selectăm ce culoare vrem noi. În contextul de față, cred că aș selecta asta, da? Și după aia la capăt, în partea cealaltă, aș selecta roșu. Ia să vedem noi cum arată. Nu, cred că o să-mi trăiască un gri, un alb. E perfect albul ăsta, îmi place cum dă. O să lăsăm așa.
Și acum ce mai vreau să fac? Vedeți că am blocat aici niște pur și simplu niște culori, da? Sunt hașurate practic, fiindcă acolo aș vrea să mai pun niște umbre. Și o să mă folosesc din nou de partea asta de gradient, care mi se pare foarte mișto în cazul de față, că ne ajută foarte tare să facem niște chestii super, super mișto. Și acum o să vreau să folosesc acest gradient, dar ca să fade-uiască cum trebuie, da? Să se ducă din green alb, ca să zic așa, practic ar trebui ca la marginea asta să păstrăm albul. Adică punctul ăsta ca să fade-uiască cum trebuie și să nu avem prea multe shape-uri. Dar totuși aș vrea ca partea cealaltă să fie, partea întunecată să fie luată cu griul ăla original pe care l-am ales prima dată, și anume ăsta. Ia să vedem cum se vede. Chiar cred că putem să facem un gri mai puternic. Sau, de fapt, cred că nu. Ia să vedem dacă facem griul puțin mai puternic, ce se întâmplă. Am selectat un gri mai puternic și acum o să-l înlocuiesc în gradient. Deci totuși totul e o joacă. Da, parcă acum evidențiază mult mai bine structura, da? Și eu o să fac același lucru pentru toate părțile. Să merg și aici să fac pentru partea asta de nas. Dar că mereu trebuie să știu de unde vine umbra, adică din partea cealaltă, și unde o să fie faded. Și acolo o să vreau să fie alb. Și atât timp cât o să fie alb, o să se vadă uniform și frumos. La fel și pentru nas și pentru restul părților. Chiar și pentru partea laterală a feței o să facem chestia asta. Pentru nas, cred că o să cobor puțin mai jos. Chiar dacă nu o să iau linia asta, știu că acolo o să fie faded și nu o să mă deranjeze deloc. Exact. Cam așa. Pentru partea asta de jos, as well. G și definim de unde vine umbra. Ok. Practic tot lateralul feței ar trebui să fie cam partea asta. O și vedem. E conturată deja. Deci practic noi trebuie să urmărim more or less partea conturată. Nimic altceva. Aici chiar pot să o tai direct, sincer, dacă vreau. Fiindcă o să pot să fac o șmecherie și să trimit elementele în spatele celorlaltor elemente, fiindcă Illustrator te lasă să faci chestia asta. Și acum, de exemplu, vreau să vină de aici. Da? Și acum, dacă apăsăm Shift-Control, paranteză dreaptă-stânga, o să-l trimitem în spate de tot. Și o să mai vreau din nou, avem forma asta aici. Blocăm. Avem forma asta rotundă aici pe care vreau să o iau. Să o copiez, Ctrl-C, Ctrl-F, să o aduc jos, fiindcă aș vrea să fac și pe ea un gradient. Să fie puțin formate așa. Da? Și, nu în ultimul rând, să facem și partea asta de corp. Pentru partea asta de corp, sincer, am putea să luăm deja liniile de aici, că le avem. Ctrl-C, Ctrl-F, le tragem în jos. Doar o să le unim, chiar prin spate pe aici, că nu zice nimeni nimic. Și o să mergem cu ele puțin în afara conturului.
pentru a finaliza lucrarea cu acest gradient. Dar care vreau să vină de jos, cât mai jos chiar, vreau să am cât mai mult alb. Dar doar să dau o senzație de culoare. Pe partea asta a capului spuneam că vreau să fac cea cu gradienți. Chiar asta o să fac. O să facem doar niște forme. O să copiem acest gradient. O să încercăm să-l punem aici. Și dacă mă duc aici, în spate, dar putem să ne jucăm cu aceste moduri de transparență. Multiply, lighten, etc., etc., color dodge, de exemplu. Dar, de exemplu, n-aș vrea să mi le facă prea deschise, fiindcă aici ar fi o parte foarte închisă. Deci putem să selectăm un multiply, de exemplu, pentru un gradient și să mai fac 2-3 gradienți similari care să meargă unul peste altul, doar să dăm un efect de formă în primul rând, să dăm volum, da? Creierului, acestui creier digital și să fie puțin mai multe chestii interesante în momentul de față aici. Practic duplic formele, nu fac ceva foarte special, da? Doar mă joc cu părțile astea. Și putem să facem și niște forme poate puțin mai mici cu ceilalți gradienți. Și în același timp tot multiply să fie domeniul de selecție. Ce nu-mi place neapărat aici este că deja se negrește foarte, foarte tare zona. Și mi iese din contextul leacă și nu mă încântă. Și practic o să le șterg și o să las gradientul poate cu altă culoare. Poate cu altă culoare în loc de alb, în așa fel încât să dăm să fim puțin curioși de ce se întâmplă aici. Eu o să vin mai așa și aici o să mai punem un punct care o să fie cel mai întunecat. Practic avem un gradient în 3 puncte și totul arată puțin mai uniform, mai bine, mai interesant. Atunci, practic, totul se negrea prea mult și nu era ce trebuie. Bun, următorul pas este să mai facem un layer, fiindcă suntem aproape de final. Da? Nu o să mai colorăm în interiorul feței, chiar dacă aici știm că este gol, că nu o să-l exportăm ca un PNG și pur și simplu o să-l lăsăm așa, fiindcă e ok. Doar mai vreau să adaug, de exemplu, o umbră aici, fiindcă aș putea să dau mai multă înțelegere că aici este ochiul și aici este obraz. Să mai dăm puțină formă. Exact, cam așa. Perfect din punctul meu de vedere. Acum putem să blocăm și acest layer și putem pe ultimul layer aici și o să vedeți ce ziceam mai devreme, să luăm culoarea roșie, să facem un dreptunghi puțin mai mare decât artwork-ul și să-l ducem în spate. Vă spuneam că aici partea asta este goală, dar dacă vrem să nu fie goală, nimic mai simplu, știm că deja avem forma asta a carpului desenată, putem doar să Ctrl-C, Ctrl-F, să o copiem, să o trecem jos și să o facem albă. Și în același timp Ctrl-Shift, paranteză dreapta din stânga, ca să o trimitem în spate. Și cu atât mai mult cred că efectul ar fi super, super mișto dacă schimbăm partea asta la cap cu
cu gradientul roșu și îl ducem chiar puțin mai înăuntru să vedem dacă se pupă cu ideea. Și cam asta este. Acum dacă mai punem câteva touch-uri, ce aș vrea eu să fac? Aș vrea să-i fac buza asta roșie de jos, fiindcă ar fi drăguț să fie o buză roșie. Să spunem că este o gagică. Și aș putea să folosesc, de exemplu, același gradient ca aici. Dar totuși să scot un element. Facem buza asta roșie. Pentru ochi îmi place ce se întâmplă, doar că aș mai vrea să-i fac o umbră la ochi. Și anume partea asta, fiindcă gloapa de obicei lasă o umbră. Și acum, în mare parte, suntem aproape gata. Dacă dăm un View, Presentation Mode, vedem că avem tăiate puțin părțile, că suntem ieșiți din părți. Hai să vedem care este Ctrl-Shift-H, să vedem artboard-ul. Ăsta e artboard-ul, ar trebui să mai ducem puțin în exterior elementele și suntem aproape gata. Facem chestia asta doar ca să putem să vedem personajul exact așa cum trebuie. Bun. Dacă vrem, putem să mai facem, de exemplu, poate o formă aici, albă. Nu vreau gradient. Dacă avem gradient, putem doar să luăm o culoare, să-i facem acest cerc. Nu mă încântă foarte mult. Putem să lăsăm, putem să nu lăsăm. Putem să-l facem poate puțin mai gros. Nu mă încântă. Pentru mine e îndeajuns. Cred că ăsta a fost tutorialul și practic la sfârșit ar trebui să aveți acest personaj sci-fi făcut în Illustrator foarte, foarte ușor. Nu e greu, trebuie doar să aveți răbdare, să vă jucați cu gradienți, cu pentul, ați văzut. Nu e o ilustrație foarte complicată. Atât timp cât vă faceți o schiță bună la început, chiar este foarte ușor să faceți acest personaj. Ei bine, astea fiind spuse, ăsta e portretul vectorial pe care l-am făcut astăzi. Dacă vreți să-l faceți voi, chiar vă încurajez să încercați și dacă aveți orice altă întrebare, mă găsiți la Iat Ilustrescu pe Instagram și dacă am timpul necesar, o să vă răspund și o să vă ajut cu cea mai mare plăcere. Până una alta, spor la creativitate, Ilustrescu Zau. Ciao!